metri pentru cei cu cernici. Bună ziua! Bine v-am găsit! Ne-am molipsit și noi de la Silviu Mănăstire, zis Beserică. El așa intră în studio, mai dă și câte un cap. Iar da cameramanului un cap în gură, dar între ei se află camera. Și atunci mai lovește lentila aia un pic. Are o mișcare așa fluidă la Mircea Badea, după care începe să țipe la noi. Nu înțeleg de ce. Ar trebui să țipe la ăia, ale căror dosare sunt puse pe masa lui. Gușă îi le pune. Evident, noi n-am făcut nimic, n-am făcut afaceri cu statul. Nu mai țipa așa. Da, trebuia cineva. Nu putea să apară Gușă în fiecare seară să înjure pe aia. Nu, dar oricum ăla nu-i credibil. Dar și al sub prospătură. Probabil că i-a zis, bine moșule, îmi place că ești. Bă, la urlă de la zi la zi, din ce în ce mai tare. Mie îmi place că urlă. S-am spus asta, îl face special, îl identifică. Altfel n-ai ști că e Mănăstire. Este o prezență tonică în televiziune. Ăsta putea să prezinte orice. Mai bine că prezintă pe ăștia cu dosar de candidat decât Meteo. Să fi fost în locul lui Cătălin Fumuru, cred că să pleoștea și Ema Zeicescu, că ăsta o are mai mică. Și în fine, chestiunea e că să plictisea oricum Ema Zeicescu, măcar așa și-l imaginează în timp ce Fumuru vorbește de flugii aia sau de fulgii aia de zăpadă, nu să zic altceva, așa, vorbește de fulgișorii aia de zăpadă și poate imagina și Ema Zeicescu cam cum e viața. No, ăsta cred că e băiat cu minte, e de la de-și iubește prietena sau nevasta, deși nu pare să fie genul însurat. Mai degrabă cred că stă cu maică sa. Cine? Sau cu bunica sa. Besearecă? Da. Da, genul cu bunica. Dar și iubește prieten, noi ca Fumuru. Nu, bineînțeles, pe de asta nici n-a ajuns acolo. Păi Fumuru a ținut, să știi, realitatea TV în picioare. Că altfel chiar că plecau toate muierile. Da, păi am înțeles că nici n-aveai de ce să te mai așezi la el. Oricum, nu conta poziția foarte mult. Trebuie să stai și în picioare. Puteai să fii și în celălalt colț al camerei. N-ajungea, Fumuru nu era o problemă. Tine, da. Da, așa că lui ar trebui să-i mulțumesc. Asta ar merita o primă, că uite, de bine de rău au rămas câteva, au și plecat. Aia e clar că alea care au plecat erau frigide. Că altfel de ce să pleci de lângă Fumuru, mă? Bani mai găsești, salariu bun. Da. S-a mai dezghețat un pic anul ăsta piața muncii. Dar ce are Fumuru, nu e așa de simplu să găsești. Niciodată nimeni nu va mai ajunge să facă 8 puncte în Liga Campionilor. Dacă va mai ajunge cineva din România, voi face o conferință de adio. Asta înseamnă că n-am nicio legătură cu fotbalul, ies din fotbal și mă ocup de site. Așa a spus Neme, după țeapa cu Unirea Urziceni. Bă, s-a lăsat de fotbal azi? Nu știu. Este o declarație de tip căcărău asta. Mă retrag eu, Crin Antonescu, mă retrag din politică. Nu mă retrag din politică, întrucât Traian Băsescu a fost demis și s-a întors. Așa și cu Meme, o să spună că a fost blat. Acum, interesant, în presa din Anglia se scrie că suporterii lui United au fost jefuiți de o asemenea farsă de meci. Iată titlul din GSP. CFR a făcut un meci fabulos la Manchester, dar a ratat dramatic calificarea în optimile ligii. Bine v-am găsit! CFR a făcut un meci fabulos! Da? Interesant, deci cum văd ziariștii de la ei meciul și cum îl văd ai noștri. Sigur că s-a vorbit și cu arpii un pic. Of. Ce tristețe aseară, măi fraților, pe colegii noștri care se așteptau la o calificare istorică a CFR-ului în primăvara Champions League. Se pregătiseră deja. Comentatorii numai despre ai noștri vorbeau. Balonul la ai noștri, a decizie luată împotriva lor noștri de arbitrul, un nenorocit, centralul ăsta al partidei. Numai așa o țineau. Îmi și imaginam ce se va întâmpla după aia, telefoane, Pascani. Felicitări! Sunteți mare! Pe urmă se mai organiza o gală fanatic, specială de data asta pentru Pascani, chit că a luat toate premiile la tăierea porcului acolo la gala fanatic. Din păcate n-a fost să fie. Tare mi-e teamă să nu se întâmple și cu Steluța ceva în seara asta și iar să n-aibă pe cine lăuda, că e groasă. E groasă, deja își frecau mâinile gândindu-se la eventuale deplasări, iar Champions League. Văzut că și-au trimis oamenii pe Old Trafford. Cei doi comentatori acolo erau, printre pakistanezi. Bă, ați făcut calculul greșit. Puteți să ne ascultați.
pe noi cu 2 etape în urmă. Exact. Când Manchester United era calificată. V-am spus că ăsta e scenariul și că n-are nicio șansă. Bine, nu știu să calculeze, nu știu fotbal, n-au nici flair. Am spus foarte clar că asta va fi simplu, nu era nicio șansă. Aici, în GSP, foarte interesant și bineînțeles de comentat, declarația lui Nea Mircea după golul lui Juventus. Golul lui Juventus a venit după eroare de arbitraj. Nu spun că arbitru a decis partida, dar nu sunt respectați așa cum sunt marile echipe europene. Asta după ce golul nu s-a marcat din offside, avem aici o captură. Nu este offside, sigur e autogol, dar nu e offside la centrarea care precede autogolul. Plus că Juventus a avut un 11 metri clar, minutul 20 neacordat pentru hands în careu la Fernandinho, nevăzut de niciunul dintre cei 25 de arbitri cât sunt astăzi la un meci de fotbal. Deci n-a fost acolo penalti, deși se impunea. Iar la golul marcat în proprie poartă de Shakhtar, vedem aici momentul în care Lichtsteiner, fostul jucător al lui Lille, indica cu săgeată, este surprins în offside la pasa lui Vucinic. Acum te rog și eu pe tine să te uiți, chiorii ăștia de la GSP dau imaginea, da? Lichtsteiner indica cu săgeata, este în poziție de offside? Nu. Nu, dar da? Văd unde e săgeata, mă rog, îmi dau eu seama ce e acolo. Ia uite-te puțin acolo să vezi. Despre ce offside? Vorba lui Nea Ovidiu, ăia în portocaliu sunt Shakhtar. Da? E offside la Lichtsteiner acolo sau nu? Nu e deloc, din poza asta. Evident că nu e offside. Sorry. Da, deci ei pretind că bă, deci arată poza și ne spun că e offside, când se vede foarte clar că nu e. Ăla din mijlocul careului, jucătorul Shakhtarului, scoțându-l din offside pe Lichtsteiner. Dar unde e offside acolo? Sunt daltoniști ăstea. Ce nu mai vorbesc despre faptul că jucătorul se întorsese cu fundul la poartă și se ducea spre... Da. Deci nu e offside, da? Nea Mircea a fost furat, ca să știți, fraților, de arbitri. Acum, sigur, el nu iese prost. A făcut un calcul sumar pe care, de data asta, poate să-l facă și Vali Mortalu. Dacă are, sigur, echipele în față, el nu le are, că nu e interesat. Dar dacă le-ar avea, ar putea să facă acest calcul. Shakhtar a ieșit bine. Nu sunt decât 3 echipe dificile pentru optimile de finală. Bayern, Manchester sau Barça. De fapt, foarte dificil doar Barcelona. Bayern și Manchester United sunt echipe cu care Shakhtarul, a doua echipă mondială în momentul de față, se poate lupta. Restul câștigătoarelor de grupă sunt la îndemâna lui Nea Mircea. Fie că e vorba de Paris Saint-Germain, de Schalke, de Malaga, de Borussia Dortmund, da? Nu mi se par mari câștigătoare de grupa astea. Astea sunt cele care au tranșat lupta marți. Aseară mai vin încă 3. Spuneam de Barcelona și de Bayern, care sunt dificile, și de Manchester United, care, sigur, până la a doua jumătate a lui februarie și mijlocul lui martie mai poate să se mai pună la punct. Oricum meciul cu Cluj nu e relevant, că așa e când ești deja asigurat cu primul loc din grupă. Manchester nu a jucat nimic în niciunul din cele 6 meciuri de Liga Campionilor și a câștigat grupa fluierând. Vă amintesc că avea 5 puncte avans cu o etapă înainte de final, fără să fi făcut niciun meci mare. Da, sigur, într-o componență a grupei penibilă, cu Braga, CFR Cluj și Galatasaray, 3 echipe care în total nu făceau o echipă de Liga Campionilor. Astea sunt victime sigure. Galatasaray, Malaga n-au viitor în Liga Campionilor. Deci Nea Mircea, locul 2, da, până la urmă iese bine. Barcelona, Manchester, Bayern. Restul nu sunt adversari care se... Sigur, Borussia Dortmund, ar zice unii, nu-s de nivelul lui Shakhtar, totuși. Îi descalță Nea Mircea pe ea cu fotbalul lui stelar, fotbalul lui intergalactic. Fie aia galactice, extraterestri. El este intergalactic. Da? E din altă galaxie. Nea Mircea are calificarea pentru sferturi aproape rezolvată. Doar să nu pice Barcelona. Barcelona în ce sens? Îmi fură arbitrii. Fură arbitrii nu vor mineri în sferturile Ligii Campionilor, ne zice Nea Mircea. Mai depinde și câți bănuți dă Ahmetov. N-au vrut mineri nici în finala Europa League, dar până la urmă i-au primit. Da? N-au vrut mineri nici pe podiumul final, dar i-au primit. Până la urmă mai bine au furat niște nemți care nu dăduseră nimic decât niște ucrainieni care dăduseră, au cotizat, și au câștigat ei. Deci, Nea Mircea, atenție la chestiunea asta. Voi n-aveați niciun sens să dați la arbitru ieri, vă înțeleg. Erați calificați indiferent de rezultat, de ce să-l cumpărați pe ăla?
la meciul cu Juventus. A fost 0-1, deși toată lumea știa că va fi egal. A fost un autogol până la urmă, ce vrei. Asta e. Poate să zică nici Juventus că mare meci s-a întâmplat acolo. Pe Juventus, pe Chelsea, în schimb, a ajutat arbitrul cât a putut. A avut 2 penaltiuri acasă, un Nordsieland, mai mult decât atât ce vrei, unul ratat, unul transformat. Dar și-a făcut treaba, le-a dat 6 la ăia. Europa League, tată, cu Steaua, cu CFR-ul, cu ăștia care vor ajunge acolo. Sport Total FM. Fraților, deci am lămurit-o. N-a fost offside, nu știm dacă a fost blat la Shakhtar cu Juventus. În orice caz n-are nicio importanță. Mircea va digera această înfrângere până la primăvară, când se vor juca meciurile din optime. Calificate de pe locul întâi în grupă: Le Paris Saint-Germain, Schalke, Malaga, Dortmund, Juventus, Bayern, Barcelona și Manchester United. Calificate de pe locul 2, FC Porto, Arsenal, Milan, Real Madrid, Shakhtar. Bă, deci și a 5-a grupă, tot echipa mai puternică pe locul 2. 5, primele 5 grupe, echipa care termină pe locul 2 este mai puternică decât prima. FC Porto peste PSG, Arsenal peste Schalke, Milan peste Malaga, Real Madrid peste Dortmund, Shakhtar peste Juventus. Celelalte 3 grupe nu e cazul. Bayern peste Valencia, Barça peste Celtic, Manchester peste Galata. Tragerea la sus va avea loc pe 20 decembrie la Nyon. Așa, iar în Europa League, în aceeași zi, probabil un pic mai târziu, echipele care sunt vărsate în 16 în Europa League: Dinamo Kiev, Olympiacos, Zenit, Ajax, Chelsea, bate Borisov, Benfica și CFR Cluj. Cam asta e situația, deci, încă o dată trebuie să reamintim, în afară de Bayern, Barça și Manchester, Shakhtarul n-are adversari. Apropo de partida asta jucată de CFR aseară la Manchester și victoria fabuloasă, zice gazeta, nu se vorbește de blat aici, vorbim de blat la Shakhtar. N-ar fi fost blat, scriu ăștia. Nici nu se trece în discuție cum că ar fi putut să fie un aranjament la United cu CFR. Probabil că nu un aranjament de ăsta evident, dar un aranjament pe teren tot. E limpede că a fost, altfel nu văd cum CFR-ul s-ar fi putut impune. Nu cred că e cineva în situația de a crede că ar fi câștigat Clujul dacă meciul era cu miză. Dar să nu uităm să subliniem un lucru: CFR Cluj a rămas neînvinsă în toate cele 5 partide pe care le-a susținut în această ediție a Ligii Campionilor. Au câștigat la Liberec, au câștigat la Basel în cele 2 tururi preliminare, au câștigat la Braga, au câștigat la Manchester United și au făcut egal la Galatasaray. Deci 4 victorii în deplasare din 5 meciuri. Se pare absolut fenomenal bilanțul pe care l-au reușit. I-au dat peste Bot și lui Meme. Sigur că s-a vorbit și cu Arpi, că era necesar să se vorbească. S-a vorbit și cu Andone, căruia CFR-ul îi dedică în mare parte această calificare. Ei de fapt îi dedică toată istoria lui Andone, că n-au altă șansă decât acest lucru. În orice caz, în momentul în care a deschis scorul, CFR-ul era pe cai mari. Galatasaray avea de marcat 2 boabe la Braga, pentru că era condusă încă. A reușit în foarte scurt timp să egaleze acolo, fiind un truc evident și meciul de la Braga, așa cum foarte bine am și intuit. N-avea cum să nu fie aranjat atâta timp cât Braga nu luase niciun punct cu CFR în 2 meciuri. De ce să-i ajute? A fost culmea. Așa că Galata, câștigând la Braga, era automat calificată. Meciul CFR-ului era pentru niște prune uscate. Da, nu mai conta. Până la urmă s-a demonstrat că în Liga Campionilor nu există miracole, decât foarte rar. Odată la 10 ani mai scapă câte unul. Vezi cum au fost ciprioții aia. Nu mai știu ce echipă din Cipru. Apoel Nicosia, parcă. Anorthosis Famagusta n-a trecut. A fost eliminată până la urmă în ultima rundă, a ratat calificarea în optimile Ligii Campionilor. Apoel Nicosia s-a calificat anul trecut din grupa cu Shakhtarul, Porto și Zenit. A fost într-adevăr o uriașă surpriză, a reușit să treacă și de Lyon în optim și a
fost eliminată după aia de Real Madrid în sferturile de finală. În rest, nu sunt mari surprize, mai scapă cât un Fenerbahce, cât un Olympiacos, din când în când, dar extrem de rar. În rest, toate echipele care s-au calificat, aș spune cu excepția lui Celtic, nu are ce să caute în faza asta, dar mă rog, ei au trecut de Benfica sigur că e o echipă mult mai mare decât Celtic pe scena europeană, dar mai are și ea la un moment dat un moment ăsta de răgaz, așa. Nu poți să spui că Benfica este o echipă care se bate la trofeu. Traversează o perioadă mai puțin fastă, oricum. Asta ar fi singura chestiune, că în rest, la cum au fost făcute grupele, cam aia e. Sigur, nici Malaga n-a avut nicio prezență până acum, niciodată în optimi. Numai că ei erau într-o grupă cu Zenitul, care, vă amintesc, n-a trecut nici anul trecut de grupe, deși a fost cu Apoel Nicosia în grupă și cu Shakhtarul și cu Porto. N-a reușit să treacă. Și, de asemenea, cu Anderlecht, care n-are ce să caute în ultimile Champions League. Malaga totuși reprezintă campionatul Spaniei, este o echipă cu bani, sau a avut la un moment dat foarte mulți bani, deci nu este considerată ca o surpriză nemaipomenită. Avem un telefon. Alo, bună ziua! Bună ziua! Valentin Stancu sunt super suporter din Aovis. Aseară am văzut meciul cu CFR, mi-a plăcut foarte tare, a fost un meci spectaculos, un rezultat mare. Nu știu dacă o echipă românească va mai ajunge vreodată la performanța asta. În schimb, vreau să vă zic de meciul Braga cu Galata. Așa. Cel puțin al doilea gol al Galatei a fost un fel de cascadă de râsuri, așa, adică pentru... Cred, nu l-am văzut, dar nu mă îndoiesc, pentru că era clar că meciul va lua această turnură dacă e nevoie. Dacă nu era nevoie, nu câștiga Galata. Că era clar că va fi un meci aranjat și nu știu că credeam că ați urmărit tot meciul. Eu n-am văzut tot meciul, n-am văzut golurile, nu mai am văzut un rezumat, dar cel puțin al doilea gol a fost pur și simplu de cascadă de râsuri. Da. Un fel de Steaua cu Chiajna. Așa. Da. Ei nu luase, Braga nu luase niciun punct cu Steaua, n-aveau nicio adică perspectivă. Așa, și de ce să nu meargă Galata când putea să câștige ceva și să... Da, evident, asta am zis și noi. Așa e. Asta e ce vreau să vă zic și vă doresc emisiune plăcută în continuare și toate cele bune. Mulțumim frumos. Da, fraților, cam așa o fi fost. Nici nu ne interesează, pentru că era evident că odată ce era 1-0 pentru Braga și a marcat CFR-ul la Manchester, Galatasaray avea nevoie de 2 goluri. Le-a dat într-un interval destul de scurt. Același Ilmaz, care a marcat și la Cluj 2, a marcat și acolo 2. Nu sunt însă de acord că CFR-ul a făcut un meci mare și că e un rezultat istoric, că nu i-a folosit la nimic. Adică ei erau deja în Europa League înainte de acest meci. Dacă ar fi fost 10-0 pentru United, tot în Europa League ajungeau. Deci nu este un rezultat mare, punctele nu contează, încă ăștia sunt niște bani foarte puțini care ajung în buzunarele lui Pascani, nu ale noastre, nu ale fotbalului românesc. Deci nu este o performanță. Da. Nu sunt 50 de milioane, sunt câțiva firfirei. Dar nici nu știm de altfel cu cine împarte el milionul ăsta, asta să nu fiți așa de siguri. Milionul ăsta pentru victorie, că nu știm exact cum a fost obținut. O dată mai vorbi să le dea și lui Manchester ceva. Că dacă ea punea un pic osul, cred că nu era scorul ăsta. Deci nu ne interesează să nu facem socoteli financiare, că banii sunt puțini. Chiar și din Liga Campionilor. Nu sunt bani mulți. Te costă deplasările, te costă cash-ul e mic. Să știți, e foarte mic. Deci nu e reprezentativ. Contează să intri în Champions League, acolo ei 7-8 milioane de-a gata, sau 9 milioane, nu știu cât a ajuns acum, baremul de intrare. Dar nu te îmbogățești. Las că la câte datorii are Pascani, are televiziunile alea care înghid la bani oricum și merg și așa de pomană. Are de unde să bage bani, nu, să nu cumva să credeți că cu milionul ăsta s-a îmbogățit. Și de aici înainte în Europa League are doar de pierdut bani, nu mai are de câștigat. Orice ar juca, poate să-i vină câtă lume vrea la meci. De fapt, probabil vor juca doar 2 meciuri, unul acasă și unul în deplasare, vor fi eliminați.
în 16 în cel mai normal mod cu putință. Ori asta că au făcut 10 puncte, sigur, e un record. E bine că îi dă peste bot lui Meme Stoica. Dar nu e o performanță, atâta timp cât n-ai trecut de grupe. Și v-am spus chestia asta, că nu sunt Vali Mortalul. V-am spus că cu 10 puncte poți să nu te califici. E bine de știut și e bine de știut și pentru Vali Mortalul, în general și pentru alții ca el. Doar la 11 puncte ești absolut sigur într-o grupă de Liga Campionilor, de Cupa Africii, de Europa League, de ce morții măsii o fi, da? Deci la 11 puncte ești sigur că te califici, da? Nu există șansa să fie eliminat. 3 echipe nu pot să aibă 11 puncte. Dar la 10 puncte niciodată. N-ai de unde să știi, poți să fii eliminat. Avem 2 cazuri în Liga Campionilor, Chelsea și CFR, care sunt eliminate cu 10 puncte, pentru că și-au făcut probabil calcule de tip Vali Mortalul. Nu sunt bune, nu vă luați după el, că nu e nici pasionat și nu știe nici să calculeze. În rest e ok. La astea 2 nu se pricepe. Luăm o pauză și ne întoarcem. Care va să zic Paris Saint-Germain cu FC Porto, Schalke, Arsenal, Malaga, AC Milan, Borussia Dortmund, Real Madrid, Juventus, Shakhtar. Eu mă bucur, să știți, pe de-o parte, pentru că nu pot să-i suport pe ăștia de la Chelsea. 2 echipe din Anglia pline de bani, Chelsea și Manchester City, au părăsit între exact, alea mai pline de bani. Da, dar asta face parte totuși și din magia fotbalului. Aici nu intră la miracolul fotbalului, magia. Din când în când mai sunt și lucruri de genul ăsta. De-aia fotbalul este până la urmă cel mai înțeles sport de pe planetă, cel mai practicat, cel mai urmărit. Pentru că are și nota asta de suspans pe care alte sporturi nu au. În rugby nu o să vedeți niciodată, de exemplu, echipele bune eliminate, sau în basket. Acolo nu sunt surprize. Sau în handbal. Nu există așa ceva. Câștigă întotdeauna cel care e mai bun. La o adică, surprizele sunt rare. Aici, uite că se poate întâmpla să fii prima echipă în Premier League sau a doua sau deținătoarea trofeului în Champions League, să nu trece ediția următoare nici de grupe. Fotbalul a mai văzut astfel de chestiuni. Argentina sau Olanda, eliminate la campionatul mondial din faza grupelor, am mai văzut. Sau chiar necalificate mari națiuni la turnee finale. Asta până la urmă e și șarmul fotbalului, că întotdeauna există, numai sigur trebuie să te culci pe ureche, să spui aoleu, cum fac ai noștri. După orice înfrângere de asta soră cu moartea, cum a fost înfrângerea Stelei cu Stuttgart, ei nu văd înainte decât lucruri pozitive. Ăia n-au nicio șansă, de asta mi-ar și plăcea, deși vă spun sincer, nu văd Steaua eliminată diseară. Steaua e o echipă care poate marca la Copenhaga, ori dacă marchează, danezii trebuie să dea 3 goluri, ceea ce chiar nu văd. Din păcate, Steaua ar merita o eliminare mai mult decât orice echipă de pe Mapamond, pentru că nu se bazează decât pe șarlatanie și pe hoție. Deci are un hoț de patron, da? Și are un măgar de antrenor, da? N-am văzut în viața mea un antrenor mai arogant și mai superficial decât prostul ăsta. Bă, toate conferințele, în toate meciurile vorbește de parcă el ar fi Dumnezeu și pe echipa lui cine știe ce. El n-a realizat nimic, este într-un campionat de tăietori de lemne unde nu este nicio valoare. În Europa League n-a jucat cu nimeni, a dat Stuttgart 5-1. Nu o să-mi zică Copenhaga și Moldes mari echipe. Deci n-a bătut pe nimeni de când e antrenor, în viața vieților lui, de când a antrenat, n-a bătut nicio mare echipă și vorbește de ca și cum ar fi campion mondial. Înainte de toate meciurile, la conferința de presă, adversarul n-are nicio șansă. Sigur că vom obține un rezultat bun, eu cred, vom câștiga. Ce ai făcut tu, bă, ca antrenor până acum? Au venit aici, ți-au dat cu terenul în cap. Am 9 sau a 10-a echipă din Bundesliga. Te-au umilit acasă. Sigur că FC Copenhaga e o echipă de muncitori. Nu e cu nimic deasupra Stelei, să nu ne ambalăm. Sigur că ar putea, cu un dram de speranță și de noroc, Copenhaga să câștige cu acel 1-0 fabulos. Dar eu văd Steaua egalând sau marcând chiar minutul 95. Nu știu, se va schimba soarta. Am mai avut noi la Copenhaga odată și ne amintim cu plăcere. Cel puțin eu mi-amintesc cu plăcere de momentul în care Naționala României cu Cristi Chivu titular și în centru apărării a luat golul ăla la Copenhaga în minutul 95. Dacă mai țineți minte, s-a dus atunci toată calificarea, că era meritat să o ratăm. Ce fotbal au danezii, ce oameni sunt ei și ce fotbal și ce oameni avem noi. Eu despre asta vorbesc aici, nu despre Stele, despre Mihai Viteazu, despre Mircea cel Bătrân, Nu, vorbesc despre fotbalul românesc și fotbalul lor.
despre hoții noștri și cine face fotbalul în Danemarca, ce oameni sunt ăia. De asta spun, nu avem nicio treabă noi. Dar uitați-vă și la meciul de diseară. Cine-i la Steaua și cine sunt ăia la FC Copenhaga. Da, diferența este uriașă. Măcar momentul ăsta să ne țină împreună, eșecul ăla fulminant al Naționalei la ultima fază, cu Dorinel Munteanu care bate cornerul ăla. Așa, după aia interceptează ea și ne dau minutul 94. Poate se va întâmpla și de seară tot așa, deși eu cred că Steaua va izbândi. Are noroc, Steaua a întâlnit echipe destul de mici, știe să dea un gol în deplasare, că dă o măsa. A marcat și la Molde și la Stuttgart și încă câte 2 boabe. Deci, la un gol marcat al Stelei, eu nu-i văd pe aia marcând 3 goluri totuși. Să trăiți! Vă salut, băieți. Apropo de ce spunea Radu, am revăzut chiar acum vreo de zile imaginea de la Copenhaga de atunci. Cred că mai țineți și voi minte. La 2-1, parcă, pentru noi, cred că arăta brațul atunci în prostie, mutul, la fel de singur cu portarul. Deci ei nu au fost în starea noștri, cred că au fost 5-6 ocazii de singur cu portarul, dacă nu mă înșel. Mutu, Florin Bratu, cred că Cernat, niște ratări de-astea monumentale, ceva de nedescris. Nu dau seama cum să rateze în situațiile alea și până am cred că meritat am luat-o o finală atunci. Contează, meritat sau nu. Ți-am zis, față de ce fotbal avem noi, orice înfrângere e binevenită. Păcat că nu ne trezim din ele, adică noi niciodată nu avem, de la ce țară suntem și ce oameni conduc fotbalul. Noi ar trebui să fim de o umilință exagerată în toate meciurile. Să spunem numai de bine despre adversar, să spunem numai de rău despre noi, să avem autoironie, să știm ce înseamnă valoarea, munca, talentul, da? Nu să ne ducem să spunem necale, noi nu învățăm niciodată nimic. Vedeți că totdeauna discursul nostru e la fel? Da, noi suntem în urna 4-a valorică la echipele naționale, n-am dus niciodată o echipă în Champions League în optimile de finală în actuala formulă, în Europa League suntem inexistenți, dar de când s-a înființat această nouă denumire, deci noi nu existăm în fotbalul mare, dar avem un tupeu uriaș înainte de fiecare. Pe ce ne bazăm? Și oricum, cred că sunteți și voi de acord că Europa League e o competiție de nimic. Din ce am văzut eu așa, printre picături, marile echipe își trimit în teren numai rezerve. De nimic nu e. E totuși exagerat, pentru că sunt doar 2 competiții europene. Nu poți să spui că una e extraordinară și a doua e de exemplu, se vorbește că ar vrea să o scoată din 2014. Să o scoată, dar până atunci a doua competiție europeană, de adevărat, a doua din 2. De nimic chiar nu poți să spui că e. Sunt totuși mari nume de fiecare dată, 3-4 nume mari. Nu joacă cu titularii majoritatea. Păi nu pot. De exemplu, dacă vrei să joci la pariuri, să zicem că joci un Liverpool cu Udineze și milezi pe Liverpool. Nu poți să joci, am explicat de ce. Calendarul este atât de încărcat încât nu poți. Și atunci trebuie să sacrifici competiția unde veniturile sunt mai mici. E normal, pentru că tu trebuie să supraviețuiești. Supraviețuirea înseamnă, în primul rând, să ai din ce trăi. Și atunci, sigur că... Există interes din partea lor pentru trofeul ăsta? Pentru cine? Din partea echipelor mari. Echipele care joacă în Europa League, să zicem. Există un mare interes, dar nici nu este o delăsare și am explicat de ce. Am explicat chiar foarte bine de ce. Punctajul, da. Sigur, contează asta, nu poți să te faci de râs. Trebuie să aduni puncte. E bine gândită de aia de la UEFA. Dacă n-ar fi așa, adevăr, n-ar conta. Și ce vreau să mai te întreb, Radu, vorbeați zilele trecute voi de Aruna Kone ăla. Ține că mai era un Aruna din Dan, dacă nu mă înșel eu. Ce naționalitate aveau ăștia? Iau ivorieni sau senegalezi? Cine? Aruna Kone și Aruna din Dan. Aruna Kone este ivorian. Și din Dan tot ivorian. Țin minte că era o inflamație atunci de Aruna. Da. Ca unii pe la Lens, unii pe la Lille. Da. Nu, ăștia 2 cel puțin sunt din Côte d'Ivoire. Chiar am jucat noi odată un amical, dacă nu mă înșel eu, cred că în Franța, când... cred știu, că chiar am jucat. Era un Aruna, dacă nu mă înșel, ne-a bătut atunci. Aruna Kone a fost acolo, da. Nu mai știu dacă el a dat golul. Și am fost pe stadion, dar uite, nu mai știu cine a dat golul 2 ăla, după greșeala lui Neșu. Neșu a greșit. Da. Cred că e posibil să fi dat Aruna Kone, da. Nu mai știu cine a marcat. Și vreau să vă mai întreb așa, pe voi nu vă deranjează șantajul ăsta lui Mitică Dragomir? Într-adevăr, evenimentul ăsta e de ceva vreme, adică s-a întâmplat mai săptămâna trecută. Când totul iese, el și spune, domnule, patronii ăștia sunt terminați, 6 echipe renunță, deci ei bagă bani, noi intrăm cu mascații peste ei, uitați. Adică mi se pare puțin așa penibil. Ce încearcă el practic să facă? Să
adică atentează la sentimentalismul celor de la Curtea Supremă, vezi, Doamne, poate li s-or face milă de ăștia care sunt condamnați, iarăși mai stă, iarăși vine și ne amenință că fotbalul românesc moare, patronii bagă bani, dar săracii nu știu ce și nu știu ce. Nu, interesează pe magistrați chestia asta oricum. Asta o spune pentru proști, Dumitru Dragomir. Da, e un șantaj așa penibil din partea lui, adică... El n-a realizat că nu-l mai crede nimeni. Eu nu cred că mai există... Sunt mulți proști în țara asta. Oricum mai mulți proști în România decât în oricare alt stat al Uniunii Europene. Sau oricare altă țară de pe continentul ăsta. Bă, dar nici pe aia nu-i mai poate păcăli Dumitru Dragomir. Degeaba o spune, degeaba încearcă el să mai călărească un picuț pe simpatia asta. În trecut, da, erau fraierii care se uitau în gura lui și ziceau, hai mă că e simpatic Mitică, uite, câteodată mi se face milă de el așa sărac. Acum nu mai, s-a dus chestiunea asta și au dat seama toți cu cine au de-a face. Și voi credeți, de exemplu, nu știu, cred că până la explozia asta, distrugerea asta echipelor, Steaua, Rapid, Dinamo, cred că nu mai e... Și vreau să vă întreb, credeți că, de exemplu, Pascani ăsta ar putea să fie exemplu Dumitru Bucșaru și nu știu dacă s-a văzut cu bani în buzunar, adică o hipă plus sau așa, să zic într-o zi, gata, nu închid prăvălia și am plecat, nu mă interesează fotbalul. Adică ar putea să fie capabil de un asemenea gest? Cine? Pascani? Pascani ăsta de la S-ar putea să fie, da, la un moment dat. Bineînțeles, pentru că fotbalul e un business și pentru el. În primul rând trebuie să fie atent la asta. Depinde cum vor evolua lucrurile, n-avem de unde să știm, că nu sunt în locul lui, nu sunt în mintea lui, nici nu mă interesează să fiu Pascani. Dar dacă aș fi, evident că m-aș gândi și la chestiunea asta. Nu este un individ, ce să spun, care să fie bătut în cuie. Eu sunt absolut convins că la un moment dat va renunța. Foarte mult nu mai e până atunci. Poate să mai fie însă 2, 3, 5 ani. Nu va fi etern în fotbalul românesc, ăsta e clar. Adună niște bănuți, își face niște socoteli. Cert este că el n-a fost prostul satului. A venit de nicăieri, este un nimeni în continuare, da? A făcut niște afaceri dubioase, este un mic mafiot, dar a reușit în fotbal. Da? Spre deosebire de alții care erau și mafioți, și proști, și neisprăviți, și veniți de nicăieri, dar care n-au făcut nimic în fotbal. Ăsta măcar a reușit. Câștiga campionatul, câștiga cupa, a luat 10 puncte în Champions League, se duce și în Europa League în primăvară, are un bilanț cu care la un moment dat se va putea mândri. Știți că se vorbea la un moment dat că în spatele lui ar sta un afacerist ungur, ceva de genul ăsta, nu știu, nu mai rețin bine numele. Da, mă, să nu știm. Sunt în spatele lui, având și el parteneri din ăștia, sigur că nu-i singur acolo. Da, și nu știu dacă mai am timp acum să vă întreb... Nu prea, cred că am... Imediat vă spun și poate discutați voi după pauza asta. Ok. Despre conflictul ăsta, poate ați mai discutat, dar n-am auzit dintre RCS, Discovery și eventual acum se apropie cu HBO. Am discutat, am mai vorbit pe tema asta, dar e o luptă fără sfârșit. O să mai vorbim, sigur. Bine, mulțumesc, băieți, sănătate. Așa că există și compensații în viață. După ce m-am întristat, e adevărat, n-avea niciun rost Fergusonul să forțeze cu toți titularii când etapa asta are meci pe City of Manchester Stadium. Da, asta e adevărat. Și de ce să tragi pentru Galata până la urmă? La ce prieten cu tine dimpotrivă. Însă oamenii care plătesc, nu mă refer la pakistanezi, ea nu merită nimic. Asta ca să ne înțelegem la început. Localnicii măcar care plătesc abonamentele, că nu-s bogați. Ăia care stau cam unde ar fi peluzele la noi, la ei nu e cu peluze. Nu sunt precum pakistanezii de la cele două, mai ales de la tribuna unde stau șmecherii. Ăia își rup de la gură să plătească abonamentele, cumpără tot setul de echipament posibil. Devastează practic și magazinul online, și magazinul virtual, și magazinul suporterilor, doar din atașament pentru culorile clubului. Ăia ar fi meritat o soartă mai bună. E cam bătaie de joc totuși pe teren propriu. Hai că în deplasare poți să pierzi, mă, că nu se supără nimeni. Dar pe teren propriu, mai ales la nivelul ăsta, biletele scumpe în campionatele astea puternice. Ar trebui să ai și tu un picuț de obraz, să scoți măcar un rezultat de egalitate. Dar m-am bucurat că Chelsea prinde Europa League, adică nu o să prindă, că nu vor fi interesați ori să-și bată joc de ea, și Manchester City a rămas pe din afară. Bayern München, Valencia, v-am zis că nemții
se lasă, cu bate Borisov. Eu am nimerit aici un pronostic, sigur că n-am jucat, dar când Bayern a rămas în 10 oameni la 1-0, a fost eliminat Boateng după golul din prima repriză al lui Mario Gomez. Așa, la 1-0, știu că erau lângă mine doi care jucaseră Bayern la pariuri, exact ca orice român care nu riscă niciodată. Și un pic de îngrijorare a apărut pe fața lor că Bayern minutul 51 rămăsese în 10 și le-a zis atât. Le-i bate cu 3-0. Ceea ce s-a și întâmplat, că a fost 3-0 pentru Bayern, după care s-a făcut 4-0, dar până la urmă au rămas și bielorușii în 10 oameni și în fine s-a terminat 4-1, au marcat pe minutul 89, o boabă. Da, s-a făcut 3-0, Bayern însă la 3-0 nu s-a oprit. Deci ce fel de echipă poți să fii când ai 1-0 în 11 oameni timp de 50 de minute și în momentul în care îți elimină un om, tu te duci la 4-0. Da? Deși nu mai ai 50 de minute, mai ai 40. Cum e posibil așa ceva? Deci în 10 oameni au marcat 3 goluri și în 11 au marcat un gol. Asta înseamnă, am spus de atâtea ori, această echipă nu are ce să caute în fotbalul mondial. A desfințat odată cu al 3-lea Reich. Da? Deci este ceva imposibil de înțeles. N-are nicio logică. Da? Scoți, domnule dracului, nu-i mai lași 100 de ani în cupele europene și lasă-i să joace în Bundesliga. Locul întâi să câștige Bayern, acolo n-ai cum să le interzici. Și dacă termină prima, lasă pe locul 2 să meargă în calitate de campioană în Champions League. N-ai voie, bă, nu poate face așa ceva. Orice echipă din lume ar fi fost aseară, numai pentru că Bayern a rămas în 10 s-au enervat, mă. Fără Ribéry și Robben în teren, la momentul ăla totuși, le-au mai dat 3 ălora. Nu avut niciun motiv. Da, sigur că trebuiau să bată ca să câștige grupa, dar nu era necesar să mai dea încă 3, nu conta. Au dat, mă, au dat. Deci, ca să vă reamintesc, timp de 50 de minute, 11 contra 11, scorul a fost de 1-0 și timp de 40 de minute, 10 contra 11, scorul a fost de 3-1 pentru Bayern. Asta este Bayern. Sigur să vă spune, da, mă, dar i-au bătut aia de la Rus cu 3-1 în tur și a enervat. Sigur, dacă Bayern nu rămânea 10 oameni, probabil, le dădea 6, 7. Tocmai ca să spună, uite, bă, ne-ați bătut în tur, să avem noi act de cojocul vostru. Astea sunt nemții. Și în special Bayern München, celelalte echipe nemțești, parcă totuși au ceva uman în ele. Ăștia nimic. Da, vă rog. Să trăiți, bună ziua, la mulți ani pentru Nicolae. Am 2 semne mari de întrebare. Una, la brigăzile cu 6 arbitri, de ce pun arbitrii de linia porții lângă arbitru de linie? Și rămân 2 sferturi de teren libere. Eu tot nu înțeleg cine a gândit asta. Păi, ăla care stă pe linia de tușă e atent teoretic la mingea care intră în poartă sau nu. Adică ăla este un arbitru ca să vadă în locul sistemului video, care era mult mai ușor, dar mai scump, mult mai ușor de implementat, dar costa mai mult, să vadă dacă mingea a depășit linia porții. Ălalt arbitru de linie e acolo pentru offside. Fiecare are treaba lui. Ăla care se mai uită la linia porții mai are teoretic să supravegheze și careul. Adică, bă, să nu fie vreo mână pe care nu le vede niciodată, de altfel. Ăla niciodată nu indică corect nimic. Mai nou se dau penaltiuri la intervenții cu pieptul, cu burta, cu stomacul, cu ficatul. Cu asta nu se dă. Nu e mână niciodată. Am înțeles, dar rămâne un sfert de teren o parte liber. Liber, asta da. era ideea. Da, păi aia e treaba arbitrului de centru, zona aia. Nu e la latitudinea arbitrilor de linie sau asistent sau cum mama măsii s-or numi. Am înțeles, era o nerămâre. Și a doua, eu m-am mutat undeva lângă București și am fost la RCS de RDS să fac un abonament și refuză să-mi fac abonament, că n-au echipament. Da. E în regulă ce se întâmplă? Da, e așa, nu e în regulă. Da, așa e se întâmplă. meu să văd fotbal, nu? Așa se întâmplă cu oricine, să știți. Dar ce, eu n-am vrut să mă abonez la UPC și nu pot. Nu pot, pentru că ăia nu cablează dincolo de drum. Da? Și aveam un prieten care tot așa mi-a zis, că el stătea pe o stradă din București la numărul 8, la casă, și cabla UPC-ul până la numărul 6. De la 6 încolo nu mai cabla. Așa că chestiunea asta, vă veți lovi la orice operator, nu e numai de la RC, sunt români toți.
Da? Și asta este grija lor față de client și față de meserie. Da. Am înțeles că probabil că nu sunt niște clauze acolo la contractul. Nici n-au ce să fie. Nici n-au ce să fie, ce clauze să fie. Chestia asta nu e în regulă. Deci e un drept al meu, dreptul de cetățeanul european. Hai să o luăm așa cum... Nu e chiar așa. Nu e chiar așa. Acum nu înseamnă că ești obligat ca firmă să-l cablezi pe ăla. Nu există așa ceva. Poți să stai și fără televizor, teoretic. Nu ești obligat să ai programe pe cablu. Mulțumim. Păi da, sigur. E în regulă. Iată, dacă se gândește așa e bine. Perfect. Da, nu e obligația asta. Nu este vital. Nu e ca și cum ai avea buletin. Nu scrie nicăieri, nicio lege că orice cetățean trebuie să fie cablat. Nu va exista niciodată asta. Deci asta să-l considerăm un lux, nu? În unele situații se dovedește a fi un lux, da. Acum, teoretic, sigur că omul are acces liber la informație. Asta e stipulat în Constituția Uniunii Europene. Dreptul la libera informare. Dar, atenție, informarea nu se face numai prin antenă de televiziune sau prin cablu TV. Poți să te informezi și de la radio, poți să te informezi din presa scrisă și cu parabolă. Tu, teoretic, poți să-ți pui pe casă o parabolă fără nicio firmă de cablu. Te duci să o cumperi din obor, îți iei un receiver de la Paris sau de la Londra și prinzi canalele lor. Asta înseamnă totuși acces la informație, fără să ai nicio firmă. Nu trebuie să vină nimeni decât să-ți iei un meșter care să-ți o instaleze. N-ai cum. Deci mie mi se de ce au monopolizat transmisiile de fotbal și eu nu pot să văd fotbalul. Nu e regulă, nu e ok. Păi bine, transmisii de fotbal sunt și la alții. Te abonezi la Rom Telecom și iau meciuri. Bine, mulțumesc frumos. O seară frumoasă, vă doresc. Mulțumim și noi. Sport total. Ascultați, creștinilor, tineri și bătrânilor, domnul Mironică tocmai scrie un material despre suporte reală. Ar fi putut fi interesant dacă n-ar fi dat cu produsul în fasole, spunând mai întâi că microbistul român nu e fan adevărat, pentru că își lasă echipa la greu. Susținem Rapidul doar când îi merge bine, ținem cu Steaua pentru că are cele mai multe trofee, bla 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 bla. Păi bun, sunt de acord că trebuie să fie alături de echipă și la bine și la greu, dar la nimic, cum e cazul Rapidului sau al Universității Craiova, colterii cu cine să mai țină, că echipa nu mai există. Țin cu echipa aia de atunci, că asta de acum nu e. Pe de altă parte, spune Mironică, acuzându-i pe cei care și-au ales echipe din străinătate în dauna echipelor românești, spune că există o singură specie de fani și microbiști adevărați în România, orientați spre echipele de afară. Cei care țin cu Liverpool, el fiind fan Liverpool. Deci dacă ții cu oricare altă echipă din campionatele străine, ești un ipocrit și nu ești microbist adevărat. Dacă ții cu Loserful, ce să-ți povestesc, bă, frate, că au ei nu știu ce fan club. Sunt multe fan cluburi în România. Există fan club AS Roma în România, da? Există fan club Bayern München în România. Cred că există și fan club Eintracht Frankfurt, că nu doar pe colegul nostru din Germania, Georg Lorenz, l-am auzit că ține cu Eintracht Frankfurt, mai cunosc câțiva oameni și chiar oameni care lucrează în presă. Da, sunt multe fan cluburi, nu doar fan club Loserful. Și în altă ordine de idei, nu vorbiți voi, mă, ăștia de la Pro despre ipocrizie. Voi care ați vândut numai fasole și cârnați. Sunt de acord că sunteți super profesioniști, ok. Profesional sunteți impecabili și ireproșabili majoritatea, că de-aia sunteți primii. Dar nu vorbiți despre caracter, tăticule. Că pe urmă mi-aduc și eu aminte cine a filmat procesul lui Ceaușescu. Parcă Adrian Sârbu era cameramanul. Și pe urmă mi-aduc aminte și de politica voastră editorială. Hai să o lăsăm pe asta. Voi, corporatiștii, se pare că ați uitat vorba aia veche din popor cu fața ai, dar n-ai obraz. Ei, nu-i insultat tu pe alți suporteri că nu țin cu Liverpool, ce nu mai ați fani adevărați. Și dai cu You Never Walk Alone, poate nu știți, domnul Mironică, deși cred că știți. Dar și pe stadionul Celtic Glasgow se cântă You Never Walk Alone. S-a și cântat, da. S-a și cântat. A cântat-o și Elvis Presley, au cântat-o foarte mulți. Pe asta. Deci hai să o lăsăm. Da, sunt fani adevărați toți cei care iubesc fotbalul. Puteai să iei în tărbacă și să faci mișto de ăștia care devin fan peste noapte văzând că fotbalul e la modă, cum sunt pițipoancele care populează stadioanele mai nou. Se duc acolo să agațe bărbați majoritatea. Sunt și femei care iubesc fotbalul și cotizează prin galerii. Dar sunt și multe care au răsărit așa peste noapte pentru că au văzut că acolo e mai ușor să socializezi. Poți să faci mișto de alea, mă, dar nu
poți să iei peste picior pe ea care țin cu Juventus, Torino. Și sunt unii care țin de 40 de ani, de 50 de ani, sunt pensionari acum. Ce vina au ăia că nu țin cu Liverpool? Foarte tare asta. Da, bun, ideea e că fiecare ține cu o echipă așa cum și iubește, de exemplu. Sunt atâtea metode, ce importanță are în ce mod ții cu o echipă. Am mai comentat chestiunea asta, că tu oricum nu te poți substitui unui alt suport. Nu poți să intri în mintea lui sau în sufletul lui. E treaba lui, da? Cu echipa ta faci ce vrei. Ții la ea, nu ții la ea, că nu trebuie să dai socoteală. E o chestiune dacă ți se potrivește ție, dacă ție bine, dacă nu, nu contează. Dacă tu ești superficial, sigur că vei fi superficial și acolo. În general, în orice domeniu. Nu e o chestiune de viață și de moarte decât pentru tine. Pentru tine, da, pentru cei din jurul tău, evident că nu este. Deci e o dezbatere sterilă. Pe undeva, sigur că în calitate de suporter poți să ai excese de genul ăsta. Să consideri că tu ești buricul pământului. Nu e nicio tragedie. Acum, ca să-i răspundem pe scurt amicului nostru care a sunat mai devreme apropo de această chestiune arzătoare cu canalele Discovery și cu RCS, să spunem foarte clar că nu ai ce să faci. Da? Ăștia sunt o firmă de cablu, o societate privată care a încheiat un contract, condiții legale cu Discovery Networks. Ăsta s-a încheiat, am înțeles, după ani și ani de zile, îl difuzează nu știu când, a tot fost reînnoit contractul. De data asta nu îl mai reînnoiesc, din condiții financiare care nu le convin. Tot așa cum nici Discovery Networks nu poate să dea gratis sau pe niște bani de mântuială cele 8 canale pe care le reprezintă în România. Da, este o neînțelegere financiară, nu înțeleg de ce s-a ajuns la CNA cu chestia asta sau la aia cu consumatorul, cum să numesc, da? Pentru că este o chestiune de ordin internă. Tu ca cetățean poți să optezi în sensul că să nu mai te abonezi la ăștia, chiar dacă sigur că mecanismul este complicat de a te abona în alte părți, cum ne-a explicat și mai devreme ascultătorul nostru, dar ai dreptul ăsta, să nu te abonezi, așa cum și ei au dreptul pe banii lor să difuzeze absolut ce vor. Da? N-ai cum să-i obligi nici cu consumatorul, nici cu CNA-ul, n-ai cum să obligi o firmă să plătească din banii ei, mai ales că sumele sunt destul de mari, 7, 8 milioane, 10 milioane de euro anual. Sigur că aceste firme au banii ăia, da? Nu poți să le spui tu, bă, dați programele respective. Acum, dacă cei interesați ne urmăresc, au văzut că s-a propus așa o mediere dintre asta la nivel general între CNA, firmele de cablu sau firma de cablu în cazul ăsta RCS și Discovery Networks către această variantă, după părerea mea, singura jucabilă, ca aceste canale să intre într-un pachet separat care să fie achiziționat de cine își dorește la un preț pe care să-l stabilească chiar Discovery Networks. Dacă nu se va ajunge nici acolo la niciun acord, înseamnă că este doar chestiunea strictă de bani. Nu mai intervine altă latură, cum că săracul telespectator nu va mai avea posibilitatea. Asta nu mai ține. Atâta timp cât canalele pot să fie achiziționate de cei care își doresc. Dacă Discovery nu admite această chestiune, e sigur pierzând la bani aici, pentru că nu va mai plăti toată lumea pentru aceste canale, ci doar cei care vor să le vadă. Va fi un fel de sistem Pay TV în România, ca la HBO, de exemplu. Plătești și vezi, dacă nu, nu-l vezi, deci nu-l vede toată lumea. Ei câștigă bani doar de la cei care s-au abonat suplimentar. Așa și cu Discovery. Dacă șefii ăștia de la Discovery nu vor dori, înseamnă că singura lor ambiție în România a fost să facă mulți bani și atunci ei sunt vinovați. Dacă vor accepta, vor câștiga mai puțin bani și cine va dori se va putea abona la acel pachet, că mă că nu va fi foarte scump. Mai mult de 5 euro nu poate să fie pe lună. Da? Asta e economia de piață, fraților. L-avem la telefon pe colegul nostru Gheorghe Lorenz. Să trăiți! Bună seara, dar după câte știu eu și Călin este în emisie. Este și Călin, că mai devreme nu-l găseam. Vă salut! Să trăiți și noastră. Salut. Am dat-o așa militărește ca la Bayern München. Cât a fost scorul? 8? Că nu mai... Am văzut rezumatul, dar am pierdut. Să nu exagerăm, a fost numai 4-1. Puțin. Sunt dezamăgit. Bine, însă la Bayern München au jucat printre alții Rafinha, Van Boyten, Contento, Shaqiri și așa mai departe. Adică n-a fost chiar crem de la crem.
Însă victoria a lăsat totuși un gust amar în final, pentru că a fost plătită destul de scump. Boateng a luat un cartonaș roșu în minutul 50, îl merită pentru că a fost un faul prostesc pe undeva pe la centrul terenului, de care putea fi evitat, și de aceea este plătită scump această victorie, pentru că, având în vedere că Badstuber, celălalt fundaș central, este accidentat, are o ruptură de ligamente la genunchi și probabil că în acest campionat, deci nici măcar la primăvară, nu va mai reveni în formație. Jupp Heynckes trebuie să improvizeze, adică el poate să-l folosească alături de Dante pe Van Boyten cât va ține, însă în cazul în care vreunul dintre aceștia se va accidenta sau știu eu, în optim sau poate chiar în sferturi va mai lua un cartonaș, va trebui să utilizeze pe Timoșciuc sau eventual pe Martinez, și ei joacă destul de bine pe această poziție de înaintaș central, însă în orice caz va rămâne o improvizație și nu rămâne, ca să spun așa, formula ideală de joc. Da, ceva concluzii, avem și meciurile de Europa League, ceva concluzii după partidele din Champions League? Observațiuni? Concluzia ar fi, scuză-mă Călin, doar o frază am să spun. Concluzia ar fi că echipele dominante în fotbalul european au luat partea leului și aici, Spania 4, Germania 3, Anglia și Italia câte 2 echipe, în optimi, Franța, Portugalia, Scoția, Ucraina și Turcia având câte o reprezentantă, și aștept cu nerăbdare tragerea la sorți de peste 2 săptămâni, mai ales în perspectiva unor posibile întâlniri de genul Bayern Real Madrid sau știu eu, Manchester United Real Madrid sau Dortmund Milan și așa mai departe. Știm bine că aceste trageri la sort pentru optim vor fi oarecum dirijate, pentru ca să nu se întâlnească nici echipe din aceeași grupă preliminară și nici echipe din aceeași țară. Așa că variantele sunt relativ mai puține decât la prima vedere. Eu aș spune așa câte o propoziție la fiecare meci, ca să rezum cât se poate de irelevant cumva tot ce s-a întâmplat. Exact, la Barcelona Messi este ok, la Bayern mi se pare că au rămas în 10 ca să arate că pot bate și așa. La Galatasaray se pare că este soarta asta fatidică românească. La Celtic s-a băut și încă nu s-a trezit lumea până la ora asta. La Chelsea se pare că nu se dau 4 puncte nici dacă dai 6 goluri, tot 3 primești. La Lille, lamentabil, nu mai are rost să comentăm. Iar la Shakhtar, ce să mai spun, Mircea Lucescu a ratat șansa de a se legitima în fața sportivității. Nu zic că s-a predat, dar a ratat o șansă pe care avea să o arate Europa. Dacă vrei să zici că a fost blat, nu? Arbitrii, l-au furat, a spus. A fost hoție, la faza premergătoare golului s-a centrat din poziție de offside. El nu iartă chestiile astea. Sigur, Juventus a avut un penalti neacordat la 0-0 în prima repriză pe care l-a omis. Mircea ăla nu mai contează. Știi că alea nu se pun. Nu se pun, da. Și la CFR să nu uităm ultimul meci de care vreau să pomenesc. Bravo băieților. Un rezultat de 1-0 în orice condiții cu care vii de pe Old Trafford este o performanță în fața căreia trebuie să te înclini. Bravo lor. Da, numai că odată la nu știu câte sute de ani, când reușești să câștigi pe Old Trafford și atunci să nu te califici, dacă e într-adevăr frustrant. Da. Șoinalul m-am spus de ieri, nu? Da. Când am fost în direct. Da. Când ai spus bravo băieților, te-ai referit la portughez, nu-i așa? Că asta e o echipă, spunea Gheorghe, că Benfica n-are portughezi. Păi da, nu mai are, că toți la CFR. CFR n-are români. N-are. În afară de Mureșan, dar nu știu cum, e accidental a ajuns la CFR. Sigur, nu asta ziceți bine, în afară de Mureșan și uneori și de Ando, că noi nu l-am uitat nici pe Ando și... Și aseară, după ce a terminat meciul, am sunat un pic pe Ando și am spus să dedicăm și lui Victoria și sigur că am vorbit și cu Arpi un pic și el era foarte bucuros. Ando rămâne prietenul nostru și dacă odată o să mai avem nevoie de el după ce o să scăpăm și de portughezul ăsta, probabil că o să chemăm înapoi și o să meargă treaba. La una peste alta noi suntem foarte mulțumiți, a fost o victorie mare și am demonstrat că putem să ne batem de la egal la egal cu orice echipă. Înțeleg că aveți acordul prealabil al lui Andone de a-l da afară și a 3-a oară de la club, nu? Nu vreau să comentez asta acum, nu vrem să avem, cum să spune, acest rezultat și foarte repede să ne întoarcem cu mintea spre campionat, pentru că acolo trebuie să demonstrăm și chiar de etapa asta avem meci foarte dificil și sperăm să iasă bine meciul cu Ceahlău
mult mai important acum decât meciul cu Manchester. Asta a fost, a terminat și nu am vorbit și cu Arpi și la noi acum să vedem cum o scoatem la capăt în campionat. Eu spun că locul 2 încă putem să jucăm. Antrenorul mexican ăsta pe care l-ați adus, domnul Mureșan, e pe făraș? E gata? Am vorbit și cu Arpi și deocamdată nu e pe făraș, că nu știu ce înseamnă pe făraș în opinia noastră, dar a câștigat, suntem încă încărți pentru locul al doilea, în momentul în care nu o să mai fim, atunci sigur că o să discutăm și o să vedem. Bun. Un lucru pe final pentru dumneavoastră, domnul Mureșan, și pentru simpatica domnișoară sau doamnă Turda. Publicitate, nu? Asta ai vrut să zici. 2 secunde. Așa, ce întrebare vrea să puneți, domnul Urezeanu? Mă scuzați. Dar nu era o întrebare, era doar o concluzie de final și un învățământ pe care vreau să-l transmit domnului Mureșan și simpaticii doamne sau domnișoare Turda. Nu e cazul să fiți mai englezi decât englezii. Adică atunci când scrie Trafford, chiar puteți să spuneți Trafford. Pentru că așa se și spune. Nu e cazul să spuneți Trafford, că nu ține de chestia asta. La Manchester putem să spunem. Da, sigur că da, Manchester. Da. Dar dacă zicem Manchester, nu este de asemenea greșit. Da. Sau Liverpool și Everton. Da, Southampton. Acum să știți ceva, că dacă tot a spus această întrebare și încă sunt aici, această posibilitate până la urmă, Steaua are multe variante de calificare. Da, acum eu aș trece în revistă puțin despre Liverpool, din ce n-am apucat să spun. Liverpool are 3 vești proaste și una bună, cam așa se întâmplă în ultima perioadă. Veștile proaste sunt faptul că Steven Gerrard va lipsi pentru că e răcit acum la mijlocul săptămânii, Daniel Agger și Lucas Leiva vor fi odihniți de către Brendan Rodgers, însă cea mai bună veste este faptul că va fi titular Luis Suarez, deoarece el este suspendat în campionat la meciul din weekend cu West Ham, așa că va putea să joace. Iar la Udineze, poate cea mai bună veste, uite, a doua pe care pot să o dau fanilor Liverpool, este faptul că Francesco Guidolin ar putea să odihnească mulți dintre titulari, pentru că se concentrează deja pe Serie A și nu are de ce să vină cu vedetele la meciul cu Liverpool. Acum spunem dacă faceți măcar egal acasă cu grecii. Fără probleme, absolut fără probleme. Am văzut și meciul tur, am făcut 1-1 în Grecia, într-un meci în care am condus cu 1-0 și doar prin minutul 80 au reușit să egaleze din nimica toată și ei. Nu joacă mare lucru cei de la Panathinaikos, doar ai putut să vezi și în meciul de la Lazio, unde au pierdut 3-0 în deplasare. Asta este de fapt, ăsta este nivelul la care se prezintă Panathinaikos într-un meci în deplasare cu un adversar redutabil. Da, mai ales că Tottenham are 2 șanse, nu șansa victoriei și a meciului egal. Iar Panathinaikos trebuie să joace neapărat la victorie, ceea ce mi se pare prea puțin probabil, nici eu nu. Eu n-am emoții. E cel mai slab sezon intern pentru Panathinaikos, cred că din ultimii 20 de ani, să nu uităm. Echipa are o penalizare de 2 puncte în campionat pentru scandal sezonul trecut, dar și așa tot la mijlocul clasamentului erau. Deci traversează o perioadă neagră, n-au bani, sunt la limita puterilor. Criza asta din Grecia i-a pus pe butuci, dar nu numai pe ei, și pe AEK Atena, care e la același număr de puncte cu ultima clasată în campionatul Greciei, după ce a fost 3 luni de zile pe ultimul loc. Așa că ăsta e momentul, într-adevăr, să elimini pe Panathinaikos. Da, doar Olympiacos a rămas relevantă ca echipă în Grecia la ora actuală. Da, și uite că a bătut pe Arsenal de 2 ori la rând în Champions League, 2 sezoane consecutiv pe teren propriu. Se duce în Europa League după 9 puncte, totuși, într-adevăr, ăia rămân, au câștigat deja titlul, în Grecia nu mai au nicio problemă. Sunt o echipă care a menținut ștacheta. Da. Apropo, criza din Grecia, am vrut să spun doar o frază aici, că am văzut astăzi un reportaj pe postul de televiziune ARD, la magazinul de după masă, și era prezentată acolo situația centrelor olimpice din Grecia și în special a unor ramuri sportive unde totuși grecii mai contează, la atletism, la gimnastică și așa mai departe. Au fost restructurate toate fondurile care se acordă acestor sportivi. De exemplu, la nivelul echipei naționale de gimnastică
a rămas un singur antrenor șef, toți ceilalți au fost concediați și a arătat sala în care se pregătesc acești oameni, neîncălzită, cu niște aparate consumate, practic, și așa mai departe. Am vrut să spun cu aceasta că în Grecia criza economică pare să cuprindă nu numai economia, cum îi spune și numele, ci practic toate domeniile. Adică dacă până și în sportul de performanță sunt aceste probleme, ne dăm seama cam care este situația reală acolo. Păi da, înțeleg că Panathinaikos a cerut să nu mai dispute meciurile nocturne, că n-au bani să achite factura. Voilà. Un fel de Rapid al Greciei, nu? Groaznic. Da, dar ei mai cinstiți, adică o recunosc. Da, bun, pentru fani e dramatică oricum, din ce știu eu, e vorba de duelul ăsta cu Olympiacos, care a contat cel mai mult pentru ei și acum sunt absolut în genunchi în ceea ce privește situația de la clubul lor și cel de la Olympiacos. Acum, spuneți. Nu, am vrut doar să spun ascultătorilor noștri că în vălmășagul ăsta de meciuri, 24 de meciuri, să nu piardă momentul potrivit. Steaua joacă de la ora 20, să nu uite acest lucru, pentru că celelalte meciuri care au loc mai târziu sunt mai puțin interesante. Acum, în grupa B nu sunt multe de spus. Se joacă primul loc, asta în cazul în care Pilsen bate acasă. Numai așa pot să piardă cei de la Atletico. În grupa C, bine măcar în Europa League nu vorbim despre alte evoluții ale scorului și alte socoteli pentru o altă cupă europeană. În grupa C avem Fenerbahce, Borussia și Olympique Marseille. AEL Limassol out. Ea oricum nu aveau prea multe pretenții. AEL cu Marseille și turcii. Văd că joacă acasă. Da, e reglată situația, nu? Gladbach s-a calificat la rezultatele directe cu OM. Sunt două meciuri amicale astea. Da, nu se mai poate schimba absolut nimic aici. Nu, e jucat. Mai este o echipă germană interesată, este Hannover, care joacă la Levante, tot pentru locul întâi. Hannover trimite acolo pe teren cea mai bună formație pe care o are, nu lipsește practic niciun titular din ceea ce anunță ei, însă meciul este interesant pentru noi și prin punctul de vedere că are un participant român, este vorba de arbitru Tudor. Aoleu, atunci o să încerc să mă uit la meciul ăsta. Da, apropo, eu mă pregătesc să-mi scot postere cu Hațegan, care a fost declarat arbitru anului în România. Mi s-a părut fabulos. Da. Dar să le duc aici la club, să le las la poarta stadionului să vadă, Dumnezeule, cine a făcut ăsta în Europa Nouă. Asta este, declarat arbitru anului în România. Să poți anunț și pe oficialii lui Tottenham. Nu i-ați dat niciun cârnat, un voucher de la de reducere pe la un magazin de țoale, o mașină de spălat, ceva, de răzuit. N-a avut nimic Hoțugan ăsta, el s-a dus acolo, să te duci în Londra și să faci praf un meci. El n-a locuit acolo unde a stat, pe stradă. Ce s-a întâmplat cu el? Nu, dar avem și șeful ăsta evreu, se uită la bani, se uită la toate, Livi, putea puțin. Sigur că mă uit mai... Da, putea puțin să fie atent. Tu ce, Hoțugan, n-avem bani, măi. Da, sigur. Călin, chestia asta cu arbitru anului, nici nu mai spune că mi se face părul măciucă. Știe Andy, prietenul nostru comun, Wolfgang Stark, a fost și el arbitru anului. Și exact. Dacă mai e unul care trântește meciuri, e ăsta. Da, va fi și Howard Webb în Anglia. Adevărul e că doar un arbitru al anului poate să trântească meciuri. Pentru că altul e automat eliminat, nici nu-l mai vezi. Da, unul care... Bună logica. Ba nu, mai trântesc și ăștia prin Liga a doua la noi, chiar ieri spuneam, apropo de meciurile Argeșului, care a intrat așa într-un vârtej dintre ăsta unde este furat la fiecare meci. În fine, sunt și nume dintre astea, oameni mici care vor să se afirme. Arbitri mici care vor să devină mari. Și atunci cum să devii mare dacă nu trântești niciun meci, dacă nu furi la un meci în modul ăsta? Nu scrie presa de tine, nu? Da, sigur. Făcându-ți datoria în Liga a doua, riști să zică, lasă-mă că ăsta e băiat bun, mai stă un an la Liga a doua. Dacă furi, înseamnă că într-adevăr ești un om disponibil, cu apetență pentru ceea ce se caută în fotbalul românesc, adică să poți să pui botul. Pe final vreau să vă aduc câteva cifre în atenție și este vorba de situația dramatică în care se află Olanda în Europa la ora actuală, 7 echipe la startul competiției europene și vor rămâne cu una singură după meciurile de diseară, pentru că nu mai au șanse să se califice în Europa League mai departe din grupe, nici Twente și nici PSV Eindhoven. Deci doar Ajax va rămâne unica lor reprezentantă mai departe și termină, sau la ora actuală au un coeficient de 3,600 pe media celor 7 echipe
echipe care au participat la start, în vreme ce România are 5-800 și pot să spun că Olanda, dacă ne uităm pe coeficienții lor în ultimii 3 ani înainte de acest sezon, 13 600, 11 100, 9 400 și acum 3 600. Absolut halucinant ce au pățit olandezii în sezonul ăsta european. Ori că n-au tratat serios, ori că au avut mare ghinion. Așa le trebuie dacă n-au specialiști. Cu toate astea, domnilor, aș vrea să vă spun că statistica asta îmi ridică un pic mingea la fileu. Este singurul campionat european pe care România îl transmite pe 2 canale TV. Campionatul Olandei. Atât pe sport.ro cât și pe Sport 1. Puteți să vedeți meciuri din Olanda. Nu mai există niciun alt campionat pe care să-l transmită. Vedeți că totuși măcar televiziunile au nimerit-o? Sigur. Uite, azi Alkmaar, Feyenoord, Heerenveen, Vitesse sunt deja out din preliminarii, n-au ajuns nici măcar în grupe, iar PSV și Twente vor fi eliminate diseară, în vreme ce Ajax a terminat grupa pe locul 3 și va cădea din Champions League în Europa League. Hai să amintim că Linz și polul opus. Dacă Stuttgart se califică astăzi, nemții înregistrează cel mai bun rezultat din toate timpurile în ce privește participarea internațională, 7 echipe la start, 7 echipe calificate în faza eliminatorie. Das ist wunderbar. Domnilor, la noi începe Viața satului, o emisiune care cred că prinde și în Anglia și în Germania. Sunt mulți români care au rămas cu nostalgia satului românesc. Iată, acesta nu s-a degradat, are emisiune la radio, așa cum ieșea de bine, de altfel de pe timpuri avea emisiune la radio. Să vă vorbi despre spicele de grâu de altă dată. Nu, astăzi despre rapiță cu Costel Pana. Așa, rapiță, auzi, uleiul de rapiță de pe timpuri. Începe Sport Arena. Mulțumesc, domnilor. La revedere. Amai cu hana tu eu șan găjuni eu șana nanundana ayau histinu transkino tu eu șagil juni eu șana nane hangale tege gu tane lang gadi 11 metri. După noi, potopul.